soară să se nască în Betleem. Dar Maria, Maica Sfântă și mama lui Dumnezeu, n-are loc să se odihnească, să nască pe Fiul Său. N-are loc să se odihnească, să nască pe Fiul Său. Ea umbla din casă în casă și nimeni n-o primea, și bătea din poartă în poartă până din oraș ieșea. Și bătea din poartă în poartă până din oraș ieșea. Ei mergeau pe drum plângând, iar Iosif așa zicând: eu mai văd departe o sare și voi merge pe cărare. Eu mai văd departe o zare și voi merge pe cărare. La peșteră cum sosiră, după ce se odihniră, cerul frumos strălucea de o stea ce răsărea. Cerul frumos strălucea de o stea ce răsărea. Steaua de la răsărit ce mergea către asfințit, să le arate la maci locul unde s-a născut pruncul. Să le arate la maci locul unde s-a născut pruncul. Să se bucure oricine de nașterea lui Iisus, că ne-a scos din focul veșnic, după cum proroci au spus. Că ne-a scos din focul veșnic, după cum proroci au spus. Noi dorim ca în astă seară, unde acum colindăm, și la anul care vine, fericiți să vă aflăm.